Bun găsit la un nou videoclip. Astăzi vreau să vă arăt cum repar un difuzor stricat. Eu pe parcursul timpului repar și difuzoare. Aici avem un difuzor de bas. Omul a zis că a scăpat-o pe jos și nu se mai aude și a găsit ceva înăuntru rupt. Chestia asta a găsit-o acel om. Eu mi-am dat seama ce este. Este un filtru pentru bas. Cred că s-a dezlipit de pe placă. Da. Pe spate. Niște specificații tehnice. Eu mai repar una alta. Orice este legătură cu electronica. Și am vrut să vă arăt cum repar acest difuzor. Deci să trecem la treabă. Cam asta este difuzorul. Să vedem ce problemă are înăuntru. Eu am văzut deja problema. Deci filtrul de bas s-a rupt de pe placă. Vedeți? Și acum să desfac placa. Avem aici bobina pentru bas. Ea deja este curățată. Este dat lacul ăsta jos. Acum o să o îndrept puțin. Am adus aici banda izoler și o să înfășor. Deci cam se mișcă și am zis să nu mai pun coliere din acestea de plastic, că se rup. O să pun ceva mai rezistent, o sârmă normală și cu o garnitură din aceea moale. Garnitura o pun pentru a nu deteriora bobina. Altfel, dacă aș pune sârma normală, ar deteriora stratul acesta și ar afecta bobina. Așa îi pun o garnitură peste și apoi pun sârma. Și este mult mai rezistent cu sârma față de șoricee de plastic. Cam așa a ieșit bobina. Aici am pus garniturile, sârma, restul sunt poziționate bine, nu sunt dizlipite. Da, să trecem la montarea ei.